Mama! Ce se întâmplă? E rece? E rece? Wow! De ce te-ai suit acolo? De ce te-ai suit acolo? Hai, mă! Alex, de ce te-ai suit acolo? Hai jos de acolo, hai că ți-e frig, hai să merem în casă. Hai că eu și dau cu tine neaua dacă nu... Hai să-ți dau ceva. Na! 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 Nu se încazaște. Bun băiat, inteligent. E rece, mama, hai să mergem în casă, hai. Hai că e frig afară, hai. Hai, dă mâna. Nu îmi dă până în casă. Bravo, mama. Da, e frig. Nu capisci, mama? Nu știe tata să facă curățenie bine. Vrei să-ți dea ție, că tu știi mai bine, spune. Aha. O vrei tu? Ha. Stă bine după ce ești tu. Eu te sentezi. Hai, lasă că o viscolești și oricum vântul înapoi. Hai aici, hai să mergem în casă, hai că ți rece, hai. Hai. Hai, da.